Avem câteva zile de vacanță și m-am gândit că decât să stau aici și să dau drumul la televizor să văd numai țărani și numai sărăcii... Cum să fac eu? Să cobor cu toate trei. Ia să văd. Hai mă, că eu pot. Mai bine mă duc frumos în America și ignor total. Ce dracu are, mă, iară nu merge panorama asta? Doamne, ferească Dumnezeu. Uite-te și. Deci așa ceva nu există pe mapamond. Sunt prea bună. Mai bine du-te tu, Dore, că parcă văd că mi-aduce alte geamantane, 2 au la bătaie. 2 alea frumoase de mi le-am luat ultima dată, știi, de am făcut țigănia în aeroport. Monte Carlo. Monte Carlo. L-ai găsit, Nuții? Hai! L-ai găsit? Da! Hai! Vezi să nu cazi cu tot cu geamantane, că-s mai mari ca tine. Știu. Mai bine mă băgam într-unul și mă dădeam jos pe scări. Nu, 2 la fel am zis să-mi aduci. N-ai cum. Pentru că unul ca ăsta am uitat de l-a luat fata ta. Cine l-a luat? Sara, nu știi când a fost plecat, a luat când ăsta. Păi și spune eu acum să mi le aducă, cum? Și când ți-l aduc? În seara asta sau ce? Na, ăsta e și mai mare, îl dai la cală, îți spui Păi ce dar vrei degeaba este mai mare, Nuții, că tot atâta kilograme pot băga în ele. Oricum mă deranjează că am voi numai 23 de kilograme. Nu? Ia să văd. Dar de ce mă apelezi? Eu? Da. Ah, da. Nu știu. Mă suni să-mi transmiți ceva? Stai o secundă. Îți auzi, aduc unul negru la fel ca ăsta, mai am unul. La fel ca ăla? Da. Și cred că ține și mai bine față de asta. Da? Bine, hai, atunci adu-mi-l pe la negru. La dus mai e cum mai e, dar la întors întotdeauna plătesc bagaj. Exces. Ca de obicei. Nu e bine, hai. Fără Nuții la bagaje este jale pe vale. Tu fugi de aici, că aici e locul secret. Nu mai filma și pe asta. E locul secret. Păi nu-i Nuții la fel. Și ăla și mă urât. Uite ce urât e. E butuflit tot. Niciodată nu mi-a plăcut să-mi fac singură bagajul, pentru că eu mi le bulibășesc, nu? Le arunc pe toate acolo și ajung cu ele, zici că sunt scoase din funduleț. Și așa Nuții întotdeauna mi le-a făcut frumos, la linie. Așa, ce punem? Chiloți. Bine, treci peste, că vreau să să-i cumperi. Ziceți ei... Dar de fapt vrei să spun ceva, punem doar 2 perechi, că vreau să-mi iau din America. Ce ziceam? Sutienul negru și alb. Un bagaj mi-l iau gol, unul mare. Fugi de aici! Ce intri tu în astea ale noastre? Auzi, dar nu-l găsesc pe la Alba, n-ai idee? Fugi de aici! Păi eu la alb nu l-am luat. Da, tata. Nu ai prins pe PTT? Nu, tata, că este 2. Acum pleacă. Da, hai, pa. Trebuie să te duci, că e 2:05. Hai. Și ăla negru, lasă-le aici. Nu știu unde e ăla alb. Păi atunci le las așa și te aștept, că nu-l fac singură. Păi, mă aștept.